bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi o să facem un antrenament mai aparte. Momentan sunt doar cu Adrian. Astăzi o să facem brațe, o să vă arătăm un antrenament hardcore de brațe, dar nu la noi la sală, o să jucăm în deplasare, cum să zice. Aici avem o parte din suplimentele pe care noi le folosim înainte de antrenament. Ca pre-workout sunt multe, pentru că și noi suntem mari. Arată Bila. Așa. Acolo e Bila, nu s-a mutat. Noi ne pregătim pre-workout-ul, vrem să vă arătăm și vouă ce anume folosim la pre-workout. Aici am o cupă de Explode, am pus apă, după care o să adăugăm L-carnitină lichidă. Bună, am aici și L-carnitină la fiolă, dar sunt limitat, așa cu sticla tot cât vreau eu. Da. Un produs care îmi place foarte mult și folosesc de ceva timp, cred de vreo 4-5 ani, Nox Pro. Este un stimulator de oxid nitric, conține mai multe substanțe, puteți să încercați și voi. Pe el scrie să folosiți 2 capsule, dar eu o să iau 4. Dublu sau nimic, da. Așa, am pregătit pastiluțele, mai folosim beta-glutamină cu beta-alanină, e beta-glutamină se numește. După cum știm, glutamina este cel mai răspândit aminoacid din mușchi, peste 70% este glutamina, iar beta-alanina este aminoacidul care împiedică substanța, care împiedică acidul lactic să ajungă în mușchi, ca să putem să facem cele 2-3 repetări la final fără să simțim arsura aia brută. Avem aminoacizi BCA, să folosesc din gura asta. Așa. Facem aici un cocktail Molotov. Da, o să vă arăt la final și paharul. Pahar morții, cum zic, domnul ferește. Așa. Mai avem aici Nox Pro, l-am folosit. Mai avem TestoShot pentru că momentan suntem în pauză, folosim un stimulant de testosteron natural. Se numește TestoShot, îl găsiți la Pro Nutrition. E foarte complicat ca să vă spun ce conține, pentru că conține, în primul rând, este 100% natural și în al doilea rând, un complex foarte puternic pentru stimularea secreției naturale de testosteron, format din mai multe plante naturale. Sunt multe, nici nu știu acum care dintre ele. Evident, Tribulus terrestris, cea mai cunoscută plantă care stimulează secreția de testosteron, dar și alte substanțe naturale. Atenție, nu sunt. El scrie TestoShot, sună așa dubios, dar e 100% natural, vă garantez eu. Așa, o să folosim TestoShot-ul, glutamină cu beta-alanină, arginină, complexul de stimulare, am și uitat că sunt multe, deci complexul de stimulare a oxidului nitric format din arginină, bla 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 și așa mai departe. Și aici am L-carnitina cu Explode-ul, o să le beau astea toate. Și după care plecăm la drum, pentru că avem 30 de minute o să facem cu mașina până ajungem la sala unde o să ne antrenăm azi și o să vă arătăm un antrenament de brațe într-o sală nouă. Să... nu știu, să vedem. Hai, da. Ba da. Asta nu bate, sau aici. Ba, acum. Da, am plecat. Am stat după Bobby, frați, mâncau, aș duce. Toate furnicăturile la urechi mă lasă, mă eu. Și la deci arginina la urechi. Da, am așteptat să vină Bobby ca să plecăm așa în echipă. Mi se întârzi, nu pot de el. Da. Spune că te lăsa să te joci pe tabletă. Da, dar nu mi-a spus cum să scot tableta asta de aici. Băi, omule, stă, uite-te aici, fratele meu. Aha. Poftim. Așa, frate. Asta e de la mașină, tableta asta e de la Samsung. Da, e de la mașină, da. Da? Înțeles. Și aici poți Cum să ții, e un pic ocupat până ajungem. Asta e ideea, să nu mai au că-ți beară pâine. O să mergem să ne antrenăm la o, cred că cea mai mare sală din România, sau? Cred că așa. 100%. Da, cea mai mare sală din România. Serios? Da.
Nu vrem să-i facem reclame, că nu ne-o da bani, nu ne-o, nici 100% nici gratis nu ne lasă să ne antrenăm, dar noi pentru că am început să producem aparate, mergem să furăm ceva, nu știu, nu să furăm la metru tot, le măsor, e chiar, portofon, da. Nu, dar cred că uneori așa să vedem, să facem o schimbare și să vedem o abordare diferită a sălilor și așa mai departe, sau nu știu, aparate diferite, noi, putem să facem, nu? Am putea să mai repetăm, zic, în episodul următor, să alegem altă sală din alt oraș, cum facem astăzi. Metamorfoz. Da, mergem și la Metamorfoz, mergem la Vlad, dar e aproape Vlad, de 10 ore facem. Atât am gândit și seara, tot aia e. Da, ideea e că probabil că eu am vorbit ca săptămâna viitoare, poate ar fi ok, nu știu, să ziceți și voi, să mergem la Oradea. Mai aproape. Mergem la Rebus. Da. Mergem și acolo, dar eu vreau să văd sala Dar la cât ăla, vii, Bobby, neapărat. Dacă vrei să mergem la 1, păi mă chem la 12, că ajung. Așa sunt eu ca om, n-are rost să te minți să zic altceva. Așa sunt eu ca om, întârzi pur și simplu. Întârzi, nu. Vrei să te minți că am făcut altceva? Întârzi, frate, nu. Dacă eram așa ca tine, cu mâncarea, cu toate, eram și eu campion. Așa nu sunt campion. Fac de plăcere. De plăcere. Da, mai nou, acum mă apuc de... Cum îi zice la asta? Car vlogging. Car vlogging. Și astăzi o să analizăm mașina lui Bobby până ajungem, dar nu înțeleg aici. Vreau să-mi pun pe ecranul ăsta ceva. Și nu mere. Nu mere, bă. Spun nu. Mere la tine? Nu mere, vezi? Ne-o oprit de acolo, de la tine, Bobby, din față. V-am tăiat curentul, gata. Păi nu, ori după ce apeși aici, mă, aici scrie FM. Arad 0, nu știu ce, FM. Și nici nu cântă. Nici nu. Nu cântă nimic. N-ai pus niciodată aici în spate, mă, n-ai apăsat pe nimic? Ha? Nu, numai le-am pornit alea, Radu, atât. Să vezi dacă merg? Da. N-are niciun buton. Și asta ca să legi, probabil că ceva setări lipsește, mă. Ea conectează tot tableta cu ele, să Cu vezi ele? ce se Și întâmplă. unde scrie conectezi tableta cu ele? Păi Și da, acum o să acolo. vorbim despre dotările lui Bobby care nu merg. Nu merg, frate. Cum? Mă, dă-i tableta la omul, să ne pună, să-mi dea drumul aici la asta. Na, dăm drumul să meargă aici în spate, să facă pe ecran ce vreau aici. Dacă mere. Dacă nu le-a luat de pe AliExpress mașina sau... Și mașina, tot e luat. Efectiv, tot e luat de acolo. Dar nu tu să faci de acolo să-mi pui, eu să-mi pun de aici. Cu manevră, vezi că e verde. Cine n-are pierde. Ha? Mere? Ai răbdare, Radu, că nu pot să și conduc și să... Ducă pe om, să-mi aducă... Nu vrei tu să te chinui cu tableta până conduc eu să ieșim pe autostradă măcar? Nu, lasă pe Bobby să... Păi tu ai intrat pe ăsta, pe YouTube acum, pe Drive Hot. Ce ai să zic? Trebuie să-i faci, fă-i hotspot. Acela, asta, la mașină? Da, tabletă. Pe vremuri când ascultam Salam, cum era Bobby? Acum Altă numai... viață. Ce vrei să spun, omule? Țan cu uraganul? Ceva, frate, să fim că lumea care se uită la noi zice, uite băieți ăștia ce culți, dar ascultă numai techno, bingo, dingo, dringo, cum avea Dacă și vă noi. punea manele, ziceai că... Și când se oprește camera, tot. Radu, mai zine câteva chestii despre mașina mea. Ți place? Nu-ți place? O vindem, nu o vindem? Nu-mi place. De ce nu-ți place? Dracă, nu. Noi, N-am masaj. N-am ventilație în scaun. Tableta e stricată, nu mere. Dai touchscreen-ul, Sunt blocat. ce să mai zic? Spațiu n-am și nu sunt în off-season. Sunt așa în pauză. Dacă eram în off-season, ce făceam? ridicai cotiera. Păi da, mă împingeam în el, că și el e mare. Cum ar veni, Adrian? Nu fost chiar așa cât tine. Nu-mi place. Chepem unde, la... În golful meu, cât ai pus, deci nu, frate, și cum îi? Nici el... Masaj la pedale. Masaj la pedale, când apeși pe accelerație îți vibrează, bă, omule, în talpă. Îți transmite...
ascultă ce spun eu. Și la ambreiaj când apeși. Bate volanta. Bate volanta. Auzi că-i bate volanta, mă. Băi, masaj. Voi ziceți că volantă că treburi de invidie. Păi eu zic bine că te-o sărit Mitran și s-o pus el în față la masaj. Da. Ideea e în felul următor. Masaj în pedale, n-are. Sunt convins. Masaj în scaun, în spate, n-ai. Numai în față. Nu-i bun. Nu-i bun. Tableta e stricată. Clima mere acum. Parcă de când ai accelerat, mai bagă. Dar înainte când mereai până oraș, n-avea. Altceva ce să mai zic. Internetul Ți-ai nu selectat aici jos, ți-ai selectat nivelul de la climă, intensitatea. Da, la mere clima acum, n-am cum. Păi selectează că ai niște liniuțe, uite ce se întâmplă Are când apeși. scumiere bun, dar noi nu suntem fumători, că suntem sportivi. Internetul nu mere mașină. Ridică? Da, se ridică, dar pula mea. Tragi de ea. Ce faceți acum? Nu știu bă, ce are aici. Asta ai ceva, în cutiera asta, ai ceva din ăsta compartiment secret? Da, vezi ce deschizi pe acolo, că Dacă ești de deschizi de live. să sară așa. Numai Puteam de fața. bani. Acolo am ascuns banii. Nu are ea ceva, șmecheria asta se deschide cumva, dar numai el știe cum. Bă, dacă spui și tu cotieră de asta la aparatul ăla. Aici-s banii lui Bobby. Oameni buni. Seiful. Și nici Bobby nu mai are bani, ca să se știe, să se vadă, uitați, chiar și Bobby l-a afectat inflația, criza și războiul. Așa că să nu vă mai aud. Dacă și la Bobby e goală cutia, Vremuri grele. filmează să vadă că e pe roșu la motorină, ia filmat, să vedeți cum umblă. Păi m-ai lăsat să mă opresc la Peco? Mergem. S-a rugat Radu să ajungem la Timișoara într-un final și am zis că alimentăm când ne întoarcem. Nici priorca nu mai am o mini, că la o ieși pe piele, afară. Ai băut ceva, Bobby? Apă. Apă? Nu bei pre-workout, nu ești cât lasă. Wow, să beau, dar beau când ajung acolo. Ce pre-workout bei? Nu pot să zic. Hotspot sau ce? Așa ceva n-ai băut. De la parc, Ăla secret de la tine. Radu Ulici, cap de mort pe el. Uite, ai perdele, noi n-avem perdele. Ce? Noi n-avem perdele în față. Da, degeaba, ce? Să nu vadă lumea cu cine ești în spate, Radule. Nu-mi place mașina. Tot e stricat. Scapă-te de ea rapid, că nu... O dau, repede. Ce ziți în urmă? Este seria 8. Este. Este seria 8? Adică e tot așa limuzină sau E sport. sport? Da. Seria 8. Dar nu, ceva mai mare ca asta nu este? Ceva limuzină Mai mare ca asta. Microbus. Este varianta de Cercar, varianta long. Long? Da. E și mai lată? Da. Aia vreau. Și cu masaj în spate. Și dacă n-ai masaj în spate, nici n-are rost să mai vii să ne arăți, că să vezi m-a luat mașină, că nu. Am înțeles. O să caut. Dacă la Golf din 2007 am masaj în pedale, tu vii cu mașină de nu știu când, că fără masaj. Dar apropo, de ce ani mașina? 2017. E veche, deja imediat de 10 ani. Gata de 2007 sau 2017? 17. Ce? 10. Face Radu mișto de mașina mea. Ce pot să zic? Da. Cu asta o să-l fac pe Radu la antrenament. El a băut cu 3 ore înainte, nu mai are energie, e mort. Și acum îi dau eu nici. Uitați acolo bilă.
să dormi la gantre. Nu înțelegi nimic ce zic. Mă dezbrac doar când sunt pompat. Asta e secretul meu. Haide, Radu, dă-i. Dă un pic și la Bobby. Serios. Și el dă. Mi-a dat ceasul cu antrenamentul. Nu se joacă. Atât au fost, atât am făcut. Nu se joacă. Pe noi, și o fată, cere un Instagram, un Facebook, dar tot am venit pe aici. Vorbește numele tău? Numele meu, nu cu restul. Care nu ești însurat, frate. Ăsta e însurat, să ne dea o face. Zi, Bobby o întrebat. Cere-le numai. Am văzut 7 hectare. 7 hectare de femeie ori.
după... A, Bobby. Mitran face biceps. Trupa preferată. Dă-i un dublu biceps, tatu. Forță. Fă un dublu biceps. Dublu biceps, ceva, frate, nu așa. Cum e bine? Filmează ăsta pe tău. Nu înțelegi ce faci. Facem o glumă, genul de săli comerciale cum asta,
dezordinea din sală și discurile care sunt puse și gantele în bătaie de joc. Asta e păcat, pentru investiția care o face proprietarul. E păcat. Da, de aici așa, fac treaba. Sporul de antrenament, am găsit și sporile libere. Făcura cu 248 de repetări. Nu mai le lasă, știe că dacă o pleca de aici, mai prinde mâine. Cu gantele pe sonul. Da. Ia din alea, bagă din alea în sală și face.
antrenamentul nostru de astăzi de brațe din Timișoara, de la cea mai mare sală. Am antrenat, am pompat, suntem obosiți, suntem... Ce forță, ce ai acolo? Am crezut că ai ciocolată. Uitați ce mănâncă, ca săraci. La caserolă.